Salutare dragilor! Astăzi sărbătorim un an de One Life Adventure, un an de activitate pe acest canal și nu am nevoie de o scuză mai bună decât atât pentru a face un burnout party. Hai să-i dăm drumul! Bun, am început practic anul ăsta cum nu se putea mai bine, cu un burnout. Am vrut să sărbătoresc așa, într-un fel mai special, faptul că am ajuns la un an de activitate pe acest canal. Sper că v-a plăcut și mie mi-a plăcut, așa că dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să vă abonați la acest canal, deoarece urmează o sumedenie de clipuri super tari, atât din lumea auto, cât și din lumea moto, cu tot felul de aventuri și chestii super interesante. Am o groază de lucruri pregătite pentru anul acesta, așa că abonați-vă și nu uitați să dați foară în țară, deoarece urmează lucruri super faine. Bun, asta a fost tot pe ziua de astăzi, dragilor. Până data viitoare, dați tare! Pa!